Bună seara, dragii mei, și bun găsit la o nouă etalare RAC, cei născuți în RAC sau aveți ascendentul în această zodie. Pentru dumneavoastră este această etalare, sfârșitul lunii ianuarie, să vedem ce energie vă aduc cărțile de tarot dumneavoastră, ce trebuie să știți. Așadar, pentru toți cei care sunteți născuți în RAC sau aveți ascendentul în RAC, nu uitați că este o etalare generală, că nu toate lucrurile vi se potrivesc. Așadar, pentru dumneavoastră, pentru cei născuți în RAC sau aveți ascendentul în RAC, o carte a căzut. Este cartea căsătoriei. Fie este vorba despre căsătoria dumneavoastră, ori vă gândiți la căsătoria cuiva, sau pur și simplu vă gândiți la o relație stabilă. Căsătoria, cartea aceasta poate să însemne și... De asemenea, în unele cazuri, faptul că lucrați la stat, la guvern, da, în domeniul învățământului, medicinei, poate să fie și lucrul acesta, sau tribunal, da, la poștă, cineva... Nu știu, dar vă gândiți la ceva. Însă, foarte mult văd că este vorba despre o căsătorie sau o relație unde vă simțiți prizonieri. Nu puteți ieși din această căsătorie sau această relație, deși lucruri multe s-au întâmplat între voi care v-au șocat de-a lungul timpului. Nu vă încântă relația pe care o aveți în momentul de față, nu vă împlinește. Dar... Nu ați putut nici să divorțați, de exemplu, sau să plecați din această relație. Vă gândiți la o persoană cu care nu mai vorbiți în prezent. Persoana asta fie v-a făcut să așteptați, fie și ea sau el la rândul său are pe altcineva sau a avut pe altcineva. Dragii mei, dragi, am impresia că voi vă doriți pe cineva care nu este... Nu este disponibil, da, pentru voi această persoană, nu este disponibilă pentru voi această persoană în momentul de față. Se va ajunge... Nu știu de ce mi iese un divorț, un proces. Se va ajunge la un proces sau la un divorț, dar voi nu știți asta deocamdată. Știu că la sfârșitul lunii ianuarie, dar se va ajunge. O să ieșiți însă dintr-o perioadă în care ați fost foarte... foarte îngrijorați. Îngrijorare, ce v-a apăsat pe umeri, ce nu v-a lăsat să dormiți noaptea, legată de mesaje, de niște informații, de un drum, departe de unde sunteți acum. Vă îngrijorează ceva. Parcă ați vrea să vorbiți cu această persoană care este la drum și persoana asta nu vorbește cu voi, nu știți nimic despre această persoană. Lucrurile sau conversația dintre voi și această persoană sau conexiunea s-a încheiat brusc. De asemenea, există câțiva dintre voi, dragii mei dragi, care vă gândiți în momentul de față la o persoană care este bolnavă. O persoană care este departe de voi, din un membru din familia voastră. Vă gândiți la această persoană, este bolnavă. Dar ceea ce nu știți voi este că această persoană se va vindeca. Deci voi sunteți îngrijorați pentru persoana respectivă, dar se va vindeca. Sfatul cărților pentru voi este să vă gândiți la o persoană brunetă, la o fată, o femeie brunetă până în 45 de ani. Nu știu ce rol are persoana asta, femeia aceasta în viața dumneavoastră, dar se pare că este importantă cel puțin pentru voi la sfârșitul lui ianuarie. Poate fi de la job, poate fi din familie. Eu, persoană, o femeie brunetă. Vă gândiți la trădarea unui prieten sau unei prietene? Cineva v-a trădat în care ați avut încredere.
Și am impresia că este persoana asta care s-ar putea să aibă pe altcineva, pentru că aici este o relație de trio, dragii mei. Sau, dacă nu este o relație de trio, această persoană v-a manipulat din punct de vedere sentimental. V-a spus că este foarte atrasă de voi și de fapt s-a dovedit a nu fi, a dispărut această persoană și nu mai înțelegeți. A fost atrasă de voi sau nu a fost atrasă de voi? Nu, absolut deloc nu mai înțelegeți nimic. De ce există trădarea acestei persoane? De ce ați devenit vulnerabile acestei persoane când relația dintre voi poate a fost doar pasională? O relație fulger, o relație rapidă. Însă cineva aici este căsătorit. Văd o căsătorie aici. Oricineva v-a promis lucrul acesta. Nu știu, există o căsătorie, există o casă, există un proces legat de o casă, există un divorț, poate există trădarea acestei persoane. Vreau să aflu mai multe despre ce este cu această căsătorie, pentru că este prima carte care va ieși dumneavoastră. Vreau să aflu mai multe, pentru că e ca și cum o căsătorie pe care nu ați putut să o suportați, și dar n-ați putut nici să divorțați. A ieșit asul de cupe. Ok. De ce este asul de cupe aici? Ok, interesant. Ok. Din ceea ce simt eu aici este că voi sunteți îndrăgostiți de o persoană care este căsătorită și care v-a demonstrat că vă iubește sau v-a spus că vă iubește, care v-a oferit acest as de cupe sau dorit să vă ofere acest as de cupe. Asul de cupe este un nou început în iubire, este o declarație de dragoste, este o relație de iubire, începutul unei relații de iubire. Sunt sentimente pe care persoana aceasta vreți să le manifesteze sau le-a manifestat. Nu știu că vă gândiți la lucrul acesta. Este o persoană care, repet, este căsătorită, este mamă. Ori vă poate reprezenta pe voi, dar s-ar putea să fie în balanță sau capricorn această persoană. E un pic ciudat. Dar vă gândiți la această persoană. E ca și cum în viața acestei persoane totul s-a îndreptat, toate lucrurile s-au îndreptat, chiar și prin apariția unui copil nou la care persoana asta a sperat foarte mult și nu a renunțat la ideea aceasta și s-ar putea să îi se îndeplinească această dorință. În orice caz, nu știu despre cine este vorba, voi cred că știi mai bine. Ce vreau să mai văd aici? Vreau să văd ce este cu femeia aceasta brunetă. Cine este această femeie brunetă? O persoană cu care ați încheiat o relație sau din cauza acestei persoane ați încheiat relația sau această persoană a încheiat relația cu voi. Da. Nu v-a oferit, nu v-a oferit ceea ce v-ați fi dorit. Deci sfatul cărților ar fi de fapt să nu vă mai gândiți la această femeie brunetă și la oferta pe care ar trebui să vă o facă, pentru că nu o să o facă, se ferește să vină către voi. Așteptați de la această femeie brunetă o ofertă și această femeie nu vrea să vă facă această ofertă, nu vrea să vină către voi, nu vrea să mai vorbească cu voi. Haideți să vedem ce este cu această trădare. Trădarea unui prieten sau trădare poate să fie de la această femeie brunetă, nu știu de la cine este. Trădare poate să fie pe plan profesional, la un coleg, o colegă. Ok.
și ca și cum cineva a făcut un copil cu alt cineva. Aici mai există această trădare. Ca și cum cineva v-a mințit că își dorește un copil cu voi și nu a fost așa. Suferiți foarte mult pentru că cineva a dispărut din viața dumneavoastră, cineva v-a trădat, cineva nu și-a ținut promisiunea. Aici cu diavolul, cineva nu și-a ținut promisiunea și există suferință aici. Pentru acest nou început, da? Pentru acest nou început. Dar se pare că lucrurile se vor clarifica. În final, lucrurile se vor clarifica, dar foarte multe greutăți. Foarte mult vă apasă pe umeri această trădare a acestei persoane, dragii mei dragi. Eu nu știu despre ce vreau. Foarte multe lucruri au apărut aici. Pentru cine au fost mesajele, nu știu, dar cam astea sunt mesajele. Deci, nu vă mai gândiți la această persoană brunetă pentru că nu vine către dumneavoastră cu această propunere. Da? Iar suferința asta se va încheia pentru că aveți soarele aici. Da? Aveți soarele aici. Cumva lucrurile se vor clarifica în mod conștient pentru dumneavoastră. Da? Adevărul îl veți simți voi. Nu va veni nimeni să vi-l spună. Da? Și asta cam în 3 zile de când dumneavoastră vedeți acest videoclip s-ar putea să se întâmple lucrul acesta. Dragii mei dragi, acestea au fost mesajele pentru voi. Mulțumesc din suflet pentru vizualizări și vă aștept cu drag la videoclipuri la fel de frumoase. La revedere, numai bine!